Salutare lumea și bine v-ați la un nou, nu știu, la primul meu live după canalul ăsta și, na, hai să intrăm pe jocurile noastre, adică Minecraft cel mai la joc, să zicem, și m-a invitat un prieten să joc un 12. O să joc, da, deocamdată acum nu. Să intrăm pe Minecraft. What? Play 1, 2, 3. Ce server mai e ăsta? What? Unde e serverul nostru? Aici. Unde jucăm în Sky. Ne vedem pe Felix aici. Nu știu unde să mut ăsta. Cred că o să aici o să mut. Da. Mai așa. Hai să scriem. Ne lugăm aici. Hop. Nu știu cu ce aplicație să fac live, dar eu o să pun așa în titlu live. Păi chiar asta e, dar nu știu ce aplicație și... Na. What? De ce nu mă loghează? Register. E greu, frate. What? 0.1 astea. Survival games. Nu, intrăm pe tot pe servers. What? Păi da, sunt... Să scriem aici, register. Gata. Jucăm un meci de Skywars. Cred că o să facem și PvP. Da. Stați puțin să mă uit la ceva. Da, se pare că nu mergem intra. Că Felix. Pe nume, mamă. Intrăm cu... Ne jucăm un meci de PvP. Sper să nu am lag. Așteptăm aici. Frumos. Elegant. Așa. Așteptăm. Îmi place serverul ăsta, mie chiar îmi place rău. Să deschis cu care... Da, văd că nu. Și decât să stăm cap. Intrăm pe Survival Games. Hopa așa. Oh. Gata. S-a început. Hai. Pune pe chipul. Gata. Și stau puțin să ne la ceva.
Nu știu cum să pun asta. Cred că aici o să-l pun. Mă încurcă foarte rău cu YouTube. Nu că ar fi șmecher, dar... Nu. Eu o să dau regulicea mai mare să mă vadă mai mare. Nu avizăm. De data asta nu să o dau. Așa. What? Shift-ul a venit. Secunde frumos. Așa avea și un chef de Skywars, dar toate sunt ocupate. Toate arele. Dăm sunetul mai încet. Așa. Live aici. Game started. O știu mapa asta. Ne ducem aici. What? De unde e ăștia? Eu nu văd niciodată. Ce este? Frate, nu prea știu rutele pe harta asta. Da, baguri. Sigur, eram să fie baguri. Da. Noi facem pe YouTube. Așa. Și am vrut să vă arăt și eu intro pe YouTube. Asta am vrut de mult să fac. O să bag și în videoclipuri, dar deocamdată nu. Nu atât de sub sau nu. O să ne conectăm. Gata? Laser și fel pe tir. Cuții gratis. What? Get better, Max. Da, la mine da. Videoclipul mele. Așa. Notificări vedeți mai târziu. Vizionează mai târziu. În fel scriu așa. Prăbușit. Toate aici și asta intră meu. Dar nu l-am salvat. L-am adăugat. Așa. Să vedem. Intră-ul nostru. Așa, mă, tati. Intro-ul nostru. Ce frumos. Așa. Uitați-și pe ăsta. Cu ăsta. Așa, nu planează ce să facem. Da, am vrut să caut Making 2 pe telefon. Imperial. Să ne facem și noi mic